Numele meu este Ramona și sunt din Baia Mare. În primul rând, aș dori să vin și eu cu o mărturie în care susțin că Dumnezeu există, că Dumnezeu face minuni și cred în El, în Isus și cred în puterile lor cu adevărat. În primul rând am ales această locație, practic Norvegia, un loc plin de natură în care eu mă simt mai aproape de Dumnezeu, așa simt eu. Și am ales să vin să fac acest videoclip și să susțin mărturia mea despre Isus și despre Dumnezeu. Aveam și eu, ca fiecare om, o viață normală, sunt măritată, am o fetiță, am avut o viață liniștită, probabil așa credeam eu, până mi s-a întâmplat și mie ce mi s-a întâmplat, am să vă povestesc. Aveam și noi afaceri, nu mergeau tot timpul bine, tot timpul nu merge una, am probat alta și tot așa. Până când, sincer, m-am săturat, de fiecare dată au fost eșecuri și eram așa supărat în mine și mă gândeam, Doamne, oare de ce? La fiecare le merge treaba, au un business, le merge, mie nu merge. Nu știam practic ce să mai cred. La un moment dat am stat și m-am gândit și am zis că trebuie să vorbesc cu Dumnezeu. Eu de religie sunt creștin ortodox, am fost. M-am convertit, dar acum sunt greco-catolică. Și am simțit că trebuie să vorbesc cu Dumnezeu. Nu știam cum. Eu credeam, dar nu știam atât de bine cum să iau legătura cu El, cum să-i vorbesc, ce să-i spun. Nu am fost o persoană care deschidea Biblia în fiecare zi, care se ruga intens, care credea cu adevărat. Credeam în sinea mea. Spuneam, da, cred, există. Dar probabil nu am crezut cum cred în momentul de față. Și aș dori să trec la subiect direct, să vă spun ce mi s-a întâmplat. Aveam niște momente în care fetița mea nu mânca. Și am fost cu ea pe la doctori, i-au făcut analize, toate au ieșit bune. Mi-au spus că fata este bine, că ei nu văd nimic și mi-au zis să plec la un psiholog cu ea. Probabil că ea are niște emoții care probabil le stabilește prin felul acesta, nu mănâncă din cauza stresului. Am fost cu ea și la psiholog. N-a dat nicio roadă. Doctor nu, psiholog nu, eu i-am explicat să-mi spună motivul pentru care nu mănâncă. Ea a spus că nu știe, că... și tot așa. Ok. M-am rugat la Dumnezeu și i-am spus, Doamne, te rog frumos, din inimă, fă ceva cu fata mea. Am fost cu ea pe la doctor, am fost la psiholog și din momentul acesta mi-am dat seama că am vorbit cu Dumnezeu ca și cum aș vorbi cu, nu știu, cu un prieten, cu tatăl meu, cu soțul meu, cu un om simplu. Și ca prin minune, fără să-mi dau seama, imediat la 2 zile, a început să mănânce fetița mea și era foarte fericită. I-am mulțumit la Dumnezeu, s-a apropia pragul Sfintelor Sărbători de Paști și am hotărât că dacă El m-a ajutat ca fiica mea să mănânce, să fie sănătoasă, să nu aibă probleme, am zis că și eu trebuie să le răsplătesc într-un fel. Și am zis că în viața mea nu am ținut un post atât de lung cum a fost acesta a Sfintelor Paști de 7 săptămâni. Le-am ținut zi de zi, m-am rugat, am fost să mă spovedesc, am fost la biserici, la mănăstiri și am zis că prin felul acesta eu pot să-i mulțumesc lui.
Dar totuși aveam în mine așa, da, mă bucur că mi-ai făcut fetița să fie bine, că cred în tot ce ajuns tu, dar aveam nelămurirea aia în care ziceam de ce orice lucru am făcut a avut eșec. Și mă gândeam așa, probabil ar fi bine să iau din nou legătura cu el și să-l întreb de ce. Și m-am rugat, am ținut postul. Într-o seară, chiar de ziua tatălui meu, în 5 aprilie, în ziua Sfântului de Anton, care este de altfel marțea, am avut un vis foarte frumos. M-am culcat, toate bune și frumoase, înainte m-am rugat și am avut un vis în care, aproape de casa noastră, era un vecin care venea cu caprele. Eu eram pe cărare. Noi stăm într-un loc unde este cu pădure, un loc de vis, un loc foarte frumos. Și am visat că vecinul acesta a venit cu caprele, a vrut de fapt să treacă unde avea el locul unde stătea cu caprele lui și mi-a spus că este frică, că sunt mistreți. Eu i-am spus să nu-i fie frică și am făcut semnul acesta, să vină prin înaintea casei noastre și să vină pe aici, să nu-i fie frică. În momentul când a venit cu caprele, o capră s-a apropiat de mine, avea ochi albaștri, era frumoasă, cu blană albă, maro deschis și a vrut să facem cunoștință. Eu mă gândeam cum să fac cunoștință cu o capră. N-are cum capra să vorbească. Soțul meu îmi spunea, fă cunoștință și am spus, nu pot să fac cunoștință cu o capră. Capra nu poate să vorbească. Și capra, la insistențele soțului meu, am întins mâna și am spus Ramona. Capra în momentul acela a făcut un semn de genul așa. În momentul când să fac cunoștință cu capra, mi s-a întrerupt visul. Mi s-a întrerupt deoarece eu în somn auzeam când sună alarma. Noi fiind cu businessul plecați pe târguri, mergeam la 4 dimineața, eu am auzit că îmi sună ceasul, că trebuie să mă trezesc și să mergem pe târguri. M-am trezit, m-am uitat pe ceas, era 1:59 noaptea. Și am zis nu a fost alarma. Soțul meu m-a auzit că m-am trezit din pat și m-a întrebat cât este ceasul și am spus că e alarmă falsă, este numai ora 12:59, 1:59, pardon. Și am zis că mă pun înapoi în pat. I-am spus ce vis am avut. M-am speriat foarte tare pentru că capra nu-mi părea deloc prietenoasă, mi se părea așa urâtă, parcă îmi vroia răul, așa simțeam eu, nu știu. Era cu un chip de om, cu un chip de femeie. În momentul în care m-am pus în pat, am zis, Doamne, te rog frumos, dă-mă înapoi la vis. Du-mă înapoi la visul care l-am avut și lasă-mă să fac cunoștință cu capra. În momentul când am cerut lucrul acesta, eram pe aceeași cărare unde trebuia să fac cunoștință cu capra, dar înaintea mea nu mai aveam capra. Aveam copaci, aveam iarbă, dar nu era capra, nu era vecinul, nu era nimeni. Dintr-o dată am auzit voce în care mi se spunea, ia copilul, ia bărbatul și du-te. În momentul când am auzit, mi-era frică. Nu știam cine îmi vorbește. Și mi-a spus să nu-mi fie frică. Nu-ți fie frică. M-ai chemat, sunt aici, vorbește cu mine. Am spus, cine ești? Nu te văd, nu mai te aud. Nu mi-a spus nimic. M-a speriat foarte tare și am încercat să-l cotez pe soțul, spunându-i că aud o voce în care spune să iau soțul și copilul și să plec. Și el mi-a spus așa vocea. Dacă aprinzi becul, dacă îți deschizi ochii, nu o să mă mai vezi. O să apar, dar nu o să mă mai vezi. Ca să poți să ai încredere cine sunt,
în ochiul drept ai o lacrimă. Aproapele tău o să o vadă. În momentul ăla, ca și cum vedeam din vis și spuneam la soțul meu, aprinde becul și uită-te în ochii mei și vezi dacă în ochiul drept am o lacrimă. În acel moment soțul meu a aprins becul și a văzut că am o lacrimă în ochiul meu. Și am spus, stinge becul, că nu vreau să-mi deschid ochiul. Vocea îmi spune că dacă deschid nu o să reușesc să-l văd, nu o să pot să văd cu cine vorbesc. Am stins becul, am început să tremur, am început să plâng, îmi era frică, nu știam cine este, eram și curioasă cu cine vorbesc în vis. Soțul meu, văzând că am așa o temere, o frică, o spaimă, tremuram, s-a speriat foarte tare. Mi-a spus să fie liniștit, pentru că vocea care vorbește cu mine mi-a spus să fiu liniștită, că nu o să se întâmple nimic, doar să vorbesc cu el. Înaintea lui mă simțeam așa un zero, un nimeni, un gol, un abur, un nimeni. Am simțit doar o liniște, simțeam bunătate și nu știam de unde vine. Până la urmă totuși i-am spus, vreau să văd cine ești, cu cine vorbesc, pentru că mi-este foarte frică. În acel moment, înaintea mea, am văzut în chip alb o persoană îmbrăcată în haine albe, o haină lungă albă, era până în pământ, avea o curea subțire maro în jurul brâului, avea părul până la umer drept, un castaniu deschis, l-am văzut numai cu spatele. Deci eu spatele l-am văzut practic. Când l-am văzut mi-am dat seama că este Iisus. L-am cotit pe soțul meu spunându-i, Vio, cred că îl văd pe Iisus în vis. Am început iară să plâng. Îmi era frică să nu îl supăr cu ce vreau să-l întreb. Nu știam ce să-l întreb. Mi-a spus să-i vorbesc, dar nu știam ce să-l întreb. Era prea bun, prea... Nu am cuvinte cum să descriu. Prea bun, prea curat, prea luminat, prea impresionant. În acel moment, văzându-l pe Iisus, eram curioasă ce avea în picioare. Mă uitam în josul lui să văd ce are în picioare. Văzând un film înainte despre el, chiar în postul Paștelui, am văzut că avea o pereche de sandale maronii. În momentul acela eu în vis mă uitam să văd dacă chiar el le are. Nu reușeam să le văd. Era foarte lungă acel costum al lui, acea mantie albă. În fine. Și mai departe mi-a spus așa, vorbește cu mine orice vrei. Mi-a spus, nu pot, nu am un lag în mine. Simt că sunt un zero înaintea ta și nu știu ce să-ți vorbesc. Mi-a spus, ia copilul, ia soțul și du-te. De 3 ori mi-a spus. Mi-a fost frică și am spus, Iisuse, unde să mă duc? De ce îmi spui lucrul acesta? Mi-este frică. Am început să plâng în vis. Plângeam și în realitate, mi-a spus soțul meu. Tremuram. Continua să-mi spună, ia-ți soțul, ia-ți fetița și te du. Și am zis, mi-e frică. Spune-mi ce se întâmplă. Unde să mă duc? Fiind într-o perioadă mai grea, am avut 3000 de lei în care am spus, eu nu am numai banii aceștia, spune-mi unde să mă duc, ce să fac și de ce să mă duc. Vor fi urlete, vor fi țipete, va fi spaimă, plânsete, să nu-ți fie frică. Eu sunt aici, eu te voi ocroti și să nu fie frică. Doamne, spune-mi, te rog, unde să mă duc, ce se întâmplă? Se întâmplă ceva cu fiica mea, fiind problemă cu mâncarea? M-a speriat că poate avea să spună că ceva va urma să se întâmple cu fiica mea. Plângeam foarte tare. Mi-a spus că fetița mea o să fie bine, nu o să fie nimic cu ea. Și am spus totuși unde să mă duc.
I-am spus să mă duc către satul mare. Mi-a spus nu. Și mi-a arătat în partea opusă, cum ar veni în latură, latura fiind partea sălajului. Și atât mi-a spus să mă duc A. Eu nu știam ce înseamnă A. După, mai încolo, după vis și am stat și am analizat și am visat, A urma Asuaj, Ariniș și Ardusat. Am să vă povestesc și de ce. Practic, noi umblând pe târguri, treceam prin aceste 3 locuri. Ardusat, Ariniș, Asuaj. În Ariniș, practic, la târg, au fost mari dispute, în care ne-au dat un loc unde nu prea trecea lume, în care eram ca și nevăzuți, parcă nu existam. Lumea care trecea cumpăra, dar treceau dacă treceau prin înaintea noastră. Nu să zic că ne vedeau din depărtare, cu toate că lota noastră era mare. Era foarte vizibilă. Parcă eram, nu știu, o ghenă de gunoi în care lumea ne ocolea. Am înțeles atunci că locul acela nu era predispus pentru noi. Am avut o ceartă cu șeful pieței, în care am spus că nu este corect locul care ni l-a dat. Ne-am jurat. Eu i-am spus cum își permite lucrul acesta. Cu toate acestea, noi nu am mai continuat să mergem pe acele părți. Fiecare interpretează, de cel probabil m-a avertizat ca să nu mai mergem pe zonele acelea. Asta mi s-a întâmplat și am ajuns la concluzia aceea. Mai departe aveam o nedumerire în care tot el îmi spunea să fiu liniștită, că totul o să fie bine. Nu știam ce urmau să fie acele plânsete, urlete, mi-era foarte frică. Nu mi-a spus ce o să urmeze, doar m-a avertizat. În urmă cu o lună de zile, toate bune și frumoase, până când tatăl meu a trebuit să-l duc la spital. Având o hemoragie, s-a presupus la stomac, la colon. Citind de pe internet, știam că este o boală cam cruțătoare. Nu vroiam să se întâmple nimic cu tatăl meu. M-am rugat la Dumnezeu. A stat 10 zile internat în spital. I-au făcut analize, i-au făcut o biopsie de pe hematoanele care le avea la colon. Avea un polip, cam așa mi-a arătat doctorița. Simțeam când mă duc să vorbesc cu ea că mi-ascunde ceva. Și am spus, când am văzut că l-a mutat pe tati în alt salon, nu știam de ce, spunând că sunt prea mulți, că nu au locuri, ok. Tata era foarte slăbit, a luat foarte multe perfuzii în spital. Văzându-l foarte schimbat pe tati, nu mi-a picat bine să știu că el este bolnav și nu am acceptat ideea. Deoarece el nu a fost în viața lui internat în spital sau să aibă vreo boală. A venit doctorița în salon, am vorbit cu ea. Când a ieșit afară, am ieșit după ea în fugă. Și am spus, doamna doctor, aș dori să îmi spune sincer dacă tatăl meu are cancer. Ea s-a uitat la mine, mi-a spus, după cum au văzut ei, la aparate, la ce au făcut pe acolo, telecamere, nu știu ce au făcut, mi-a spus că da,
mă tem că are cancer tatăl tău. Și zic, doamna doctor, ce fel de cancer este? Mi-a spus că ea încă nu are de unde să știe până nu sosesc analizele. Dar este un cancer acolo, o tumoare. Parcă s-a pornit ceva pe mine, parcă nu mai aveam putere. Mi-am tras aer în piept, am intrat în salon la tati, m-a făcut că nu s-a întâmplat nimic, că nu am vorbit cu doctorița, că nu mi-a spus ceva grav. Am tras aer în piept, mi-am luat putere, am spus, Doamne, te rog frumos, dăm putere să nu se prindă tati că am vorbit ceva cu doctorița. Dăm putere să fiu înapoi cea zâmbitoare, cea glumeață, așa cum sunt eu, și să nu se prindă de nimic. Și mi-a dat acea putere. Cu toate că el avea parcă ceva nedumerire, dar n-a îndrăznit să mă întrebe. Pentru că eu tot timpul acopeream cu râsul meu, cu glumele mele, cu felul meu voios de a fi. Eram foarte supărată în mine. Am vorbit cu frații mei, fiind plecați și ei prin străinătăți. Am vorbit cu sora mea. În timp ce conduceam, nu aveam putere să îi vorbesc, să-i spun. Cu frații mei am vorbit, le-am spus. Am vorbit cu doctorița. Tata are cancer, are o tumoră, nu știm de care este. Eram foarte disperată, plângeam. Simțeam că mi se taie respirația, mă durea foarte tare. Eram foarte tristă. Și m-am dus acasă în acea seară și am spus așa. M-am rugat rugăciunile mele, care le fac zi de zi, citesc din Biblie, și m-am rugat înainte să mă culc. Am vorbit cu Dumnezeu ca și cum aș vorbi cu un om normal, în care am spus așa: Doamne Dumnezeule, eu știu că existi, am încredere în Tine, în Fiul Tău Iisus, am încredere în voi, știu că lucri prin El, știu că orice lucru bun îl faci prin Iisus, dar mie îmi place să apelez direct la Tine. Nu vreau să mai aștept până când Iisus vine cu răsplata. Mă gândeam în sinea mea că poate până vine Iisus cu un rezultat este prea târziu. Și de-aia am hotărât să iau legătura direct cu Tine. Și am spus așa: Doamne Dumnezeule, dacă chiar existi, eu cred în Tine, dar dacă chiar existi, te rog frumos din suflet, îți cer cu atâta îți cer cu atât drag, mai tare ca pentru fiica mea, recunosc că am cerut. Pentru că el mi-a spus în vis că fiica mea o să fie bine. Și de aceea mi-am permis să cer cu tot sufletul, cu tot dragul, să-mi dovedească că el există, că puterile lui există, și dovedește-mi că tata nu are cancer, că tata o să fie bine. Dovedește-mi că analizele când vin de la Cluj vor fi bune. Am așteptat 2 săptămâni până când au venit analizele. 2 săptămâni îi aduceam aminte la Dumnezeu să nu uite de mine ce am cerut și să nu mă lese în necaz, în durere, în suferință. Venind în Norvegia, fratele meu, care și el tot în Norvegia cu munca, s-a dus el în România, ca și cum oarecum am făcut un schimb. Am venit eu, a plecat el, a plecat cu tati la Cluj să-l opereze. Astăzi l-a operat, mâine i-au dat drumul. Analizele erau bune, tata nu are cancer. Eram în al 9-lea cer. Mă uitam către cer și spuneam: Doamne, îți mulțumesc. Ți-am promis că dacă Tu îmi arăți și îmi dovedești că existi și că tati nu are nimic, te rog din suflet și îți promit că voi face un video în care voi demonstra că existi, că faci minuni
în care îți voi lăuda numele Tău, în care voi spune la toată lumea minunea care ai făcut-o pentru mine. Este un pic răcoare, 7 grade. Merită. Atunci Dumnezeu, ca și cum mi-a spus să fiu liniștită, tata este bine, tata nu are nimic, a fost operat. Nu aveam cuvinte cum să-i mai mulțumesc. Răsplata mea pentru el este aceasta, acest video. Oameni buni, credincioși, rugați-vă, fiți credincioși, aveți încredere în Dumnezeu. Cine are încredere cu toată puterea Lui, cine îl cheamă în necaz, El vine. Te ajută, îți dă sfaturi. Sfaturi în sensul în care ești într-o problemă, nu știi ce să faci și ceri ajutorul Lui, în care îi cer, Doamne, arată-mi Tu ce să fac, cum să fac, unde să mă duc, dă-mi un indiciu, dă-mi orice. Puterea lui Dumnezeu, oameni credincioși, este foarte mare în cine crede în El. Sfatul meu este să vă rugați, să vorbiți cu El, cu Iisus, cu Fiul Lui. Orice lucru va da roade. Viața mea s-a schimbat de când cu visul, de când mi-a arătat că există, de când mi-a dovedit că tatăl meu este sănătos. Nu mi-a venit să cred. Plângeam și nu știam cum să îi mai mulțumesc. Zi de zi îi mulțumesc că mi-a ascultat cuvintele. Eu am urmat Biblia, în care mi-aflu liniștea, în care mi-aflu orice. Deci Biblia pentru mine este un semn în care orice nelămurire am, iau Biblia, după ce o citesc, ori visez ceva, de exemplu, dacă vreau să fac un lucru și nu știu cum să-l fac, dacă citesc Biblia, ori mi apare un vis în care e asemănător cam cu ce aș vrea să fac în real, sau dacă nu, următoarea zi când mă trezesc, am altă mentalitate, gândesc altfel, văd altfel lucrul care aș dori să-l fac. Multă lume mi-a spus că mă vede schimbată. Am încercat să le povestesc despre minunea mea care mi s-a întâmplat. Oamenii toți spun, da, cred în Dumnezeu, cred. Dar dacă le pui o întrebare, nu știu cum să-ți răspundă. În momentul când le spuneam despre visul meu, au fost care au început să râdă de mine, poate mă credeau nebună. De obicei, când există o putere așa de mare, când există minuni cu ajutorul lui Dumnezeu, la cine îi povestești, te face că ești nebun, pentru că nu are credință, nu crede în Dumnezeu. Dacă ar crede ca orice creștin sau care crede, ar gândi altfel. Au fost care m-au încurajat, care s-au bucurat pentru mine. I-am povestit și bunicii mele. Ea mi-a spus că în 80 de ani de cât are și este foarte credincioasă, citește foarte mult. Nu i s-a arătat nici măcar odată chipul lui Iisus, că și-ar dori să vadă și ea cum este. Cred că a fost singura persoană care m-a încurajat să cred mai departe, să citesc Biblia în continuare, să merg pe calea care mi-a fost dată și să continui așa cum urmează. Și nu mai am cuvinte, sunt foarte fericită că încerc să vă povestesc
visul meu, îi spuneam așa: Doamne, nu vreau să uit acest vis. Cum să fac să nu-l uit? Și el mi-a spus așa: n-ai cum să-l uiți. Aproapele tău este lângă tine, tu îi spui orice vorbești cu mine, el știe tot, nu o să mai fie nevoie nici măcar să-i povestești. El deja o să știe când se va trezi, pentru că tu deja îi povestești totul. Eram foarte fericită, dar într-un oarecare fel și foarte supărată pe mine, ca să nu cumva să-L jinesc pe Iisus când îi vorbesc. Mi-a vorbit cu o voce blândă, îi simțeam căldura Lui, îi simțeam bunătatea, îmi era frică să-mi deschid gura. După ce am visat, în sinea mea spuneam: oare de ce nu l-am putut întreba, de ce nu am avut puterea să-L întreb? Eu, de când mă știu, de mică, mie îmi place foarte mult să cânt. Am încercat să fac și cursuri de canto, am mai cântat, am mai fost și eu pe la nunți, pe la botezuri. A fost frumos și îmi doream să continui visul care mi-l doream de mic copil, să ajung și eu pe scenă, să ajung... Asta îmi place mie. Și mă gândeam: Doamne, oare de ce nu am avut puterea să-L întreb pe Fiul Tău dacă în viața asta voi ajunge să cânt, dacă chiar îmi voi putea îndeplini visul acesta? Credeți-mă că în momentul când am vorbit cu El și mi-am dat seama că de fapt noi, lumea, suntem zero. Suntem mici, suntem ca un de țigară care se evaporă, dar totuși El există și cu ajutorul lui Dumnezeu orice lucru în viață se rezolvă. Sfatul meu este să luați Biblia, să studiați, să citiți, să vă documentați, să aveți încredere și să vă rugați cât mai des. Doamne ajută!